Iubitul lui mami, da, el e băiatul lui mami, da. Hai să vorbim cu mami noastră de la Târgu Mureș. Unde-i mami, iubitul? Unde-i mami? Spune-i lui mami ceva, să vadă mami cum vorbești tu. Hai, spune-i lui mami, ce cald. Ți-a făcut mami baie, da? Ți-a făcut mami baie, iubirea mea. Hai de sus, hai de sus. Hai sus, iubirea mea. Îi dai un pup lui mami? Hai, dă-i un pup lui mami, dă-i un pup lui mami, frumosul lui mami. Iubitul lui mami, iubirea mea. Îl mângâie mami pe el, da? Îl mângâie mami pe el, iubitul meu. Puiuțul lui mami. Grăseanul lui mami. Ne mai doare piciorușul? Ne mai doare piciorușul? Nu ne mai doare? Nu ne mai doare piciorușul, mami? Puiuțul lui mami. Puiuțul lui mami, da. Cine-i puiul lui mami? Hai, du-te bea apă, Hectorașul. Du-te, mami, și bea apă. Iubirea mea. Iubirea mea. Iubirea lui mami, da. Da, lasă că ne facem bine și ieșim iar în curte să ne jucăm, da. Da, iubitul lui mami, da. Ieșim iar în curte, iubitul lui mami. Nu-ți place ție închis. Nu-ți place ție închis. Da, puițurică? Puiuțu? Puiuțu? Puiuțul lui mami, da. Tine puiul meu drag.